Stăteam eu și mă întrebam, oare cât de departe poți ajunge în modul de zombie de la Call of Duty Black Ops 6 doar cu pumni. Așa că am pornit jocul, am intrat pe zombies și am încercat să aflu. Am făcut un wishlist cu chestii care vreau să le fac, deci voi încerca să fac aceste lucruri și aici sunt și regulile care am încercat să le păstrez în această provocare. Nu vreau să mai lungesc așa mult cu intro-ul, așa că voi trece direct la joc. Prima oară am vrut să iau un operator care se potrivește, așa că am luat operatorul Weaver cu skin-ul său de zombie. Told you to stop calling me, Woods. To business. Am ales să joc pe harta Liberty Falls, așa că am selectat-o și am dat start la misiune. Mi-am scos pumnii și am început să fac puncte pentru prima ușă. Pentru nu oarecare motiv, filmarea tot se întrerupea, dar am deschis ușa. Am observat asta în timp ce editam de mai multe ori. Cred că s-a întâmplat de vreo 3 ori, dar da, asta e una dintre ele. Am mai omorât câțiva zombie ca să pot să fac puncte pentru a doua ușă. Am cumpărat-o și știind că a treia ușă costă 2000 de puncte, am trecut direct la omorât. Am deschis-o. Acesta este Melee Macchiato. Este perk-ul care îți face pumnii să omoare zombie din prima, așa că e foarte important și am strâns puncte ca să-l iau. În sfârșit am făcut destule, am mâncat bubblegum soda fountain și după aia am băut perk-ul. Soda fountain îți dă încă un perk, de data asta mi-a dat pe HD flopper-ul. Pot spune că am iubit Melee Macchiato, fiindcă era foarte puternic și m-a salvat de multe ori. Am mai deschis ușa de la Juggernog și am strâns ca să-l iau pe acesta. Juggernog-ul îți dublează HP-ul. După ce l-am luat, am zis să mai deblochez câteva intrări în aceeași clădire ca Juggernog-ul, pentru că vreau să cumpăr toate ușile și astea se pun ca uși. Acum am zis să deblochez toate ușile după hartă și fix asta am făcut. Acum era runda 11, runda în care venea Manglerul, deci dacă îl omor voi completa un lucru de pe wishlist. A tras în mine și m-am speriat, dar am reușit să-l omor la scurt timp după. Acum este runda 15, deci am mai completat încă un lucru de pe wishlist, am ajuns la runda 15. Și asta e runda în care vine abominația. E o chestie mare și urâtă cu 3 capete care trage cu lasere. Am deblocat vesta care te lasă să-ți echipezi 3 plate-uri. Am bătut abominația până la runda 16. Era runda 17 și încă n-am uitat, așa că am bătut-o mai mult.
Deja runda 18 și încă a trebuit să o mai bat. Runda 19 același lucru. Și acum era runda 20 și runda în care în sfârșit am omorât-o. Tocmai ce terminasem runda 20, m-am urcat aici sus, m-am uitat pentru ultima dată la hartă și am ieșit din joc. Dacă vreți să vedeți tot runul sau dacă aveți dubii și credeți că am folosit pistoale sau ce n-aveam voie să folosesc, puteți vedea tot runul pe canalul meu. Acela nu este editat și singurele părți care lipsesc sunt doar atunci când s-a întrerupt filmarea și aia a fost neintenționat. A fost o provocare agreabilă distractivă și vă recomand și vouă dacă nu aveți ce să faceți. Până data viitoare eu am fost Darbil și v-am salutat.